ăsta este principalul punct de atracție al acestei mașini, dacă vreți. Mașina arată bestial. Din punct de vedere al designului, este de nota 20. Toată consola de bord, practic, îmi place. Poziția la volan. Nu te așteptai să încape așa de bine. Nu, chiar scaunul se lasă jos, multe reglaje. Adică mi se pare că a devenit Duster o mașină mainstream. Un adevărat Cybertruck de România. Acum 20 de ani, pe Volkswagen Passat sau pe Golf sau pe multe mașini din grupul VAG, motorul de 1.9 diesel era considerat bestie, rachetă, care în multe cazuri avea 90 de cai, în mai puține cazuri avea 100 și în foarte puține cazuri avea 130. Nu simți foarte bine când cuplează ambreiajul. Gândiți-vă foarte, foarte bine la cum veți folosi mașina și abia apoi vă alegeți motorizare și configurații. Apropo, poți să ții volan încălzit pe Dacia acum. Poate vă aduceți aminte că atunci când am fost și am testat această mașină pe drumuri publice pentru prima oară, când am condus-o pentru prima oară, am făcut-o undeva în sudul Spaniei, aproape de Gibraltar. Și acea sesiune de condus a inclus și o parte foarte serioasă de off-road, un workshop de off-road unde am testat capacitatea mașinii de a depăși tot felul de obstacole. Da, știu, unii dintre voi ați comentat că treceam și eu cu Loganul pe acolo, Golful meu 419 are hai și n-avea nicio problemă pe acolo. Tare mult mi-aș dori să vă vedeți lungul nasului și să înțelegeți că nu e chiar așa. Nu degeaba mașina asta are un unghi de degajare de 36 de grade și un unghi de atac de 31 de grade și nu degeaba mașina asta are o gardă la sol de 21,7 cm. Sunt chestii peste care pur și simplu nu poți să treci. Nu mai zic de secțiunea de punți încrucișate, unde cel mai probabil toți ăștia cu Logan și cu Golf 4 ar fi rămas acolo pentru că nu ar fi putut să treacă, având în vedere faptul că mașina trebuia să distribuie puterea pe diagonală. Ei bine, lăsând asta la o parte, v-am promis atunci că voi reveni cu un test complet în România, atunci când mașina va fi făcută disponibilă și pentru piața din România și pentru test aici, la noi, acasă. Și iată că s-a întâmplat miracolul. Nu sunt sigur dacă au început încă livrările, dar eu știu sigur că i-am agasat pe cei de la Dacia să-mi dea mașina cât mai repede posibil, pentru că, deși am condus și versiunea aceasta cu motor de 1.2 atunci când am fost în Spania și versiunea hibridă, sunt absolut convins că traficul mioritic are specificul său. Și testele făcute în România au cea mai mare relevanță. Veți fi curioși de cât consumă mașina asta în București, pe DN sau pe autostradă, mai mult decât cum se descurcă în off-road. Știu, există foarte mulți fani Duster care chiar fac off-road cu ea. M-am întâlnit ieri cu unul dintre ei, căruia îi mulțumesc că a venit la întâlnire și care mi-a explicat că și-a pus AT-uri, că el chiar este cu mașina în off-road, sigur. Dar per total cred că sunt mult mai mulți clienți care folosesc mașinile astea chiar și în sectări de comută zilnică. Bun, acestea fiind spuse, astăzi vom testa noul Duster în România. Bine, testul a avut loc deja. Astăzi doar o să vă prezint concluziile, nu o să o testăm în timp real. Și o să vă spun cât consumă mașina asta în România, respectiv în București, în trafic real, cât consumă pe DN, cât consumă pe autostradă. O să vă arăt tot ce trebuie să știți despre interior și ce am mai descoperit eu între timp la ea. O să vă spun cum se descurcă motorul ăsta în traficul urban la pachet cu cutia manuală și o să vă arăt și ce spun românii despre ea. Probabil ultima parte este cea care vă stârnește cea mai mare curiozitate. Cum adică ce spun românii despre ea? Păi spunem noi aici în comentarii. Trebuie să începem să facem diferența între cum pare o mașină atunci când o vedem pe ecran și cum pare ea în realitate, pentru că de multe ori există diferențe notabile. În acest sens, am invitat membrii comunității cu și despre mașini de pe grupul de WhatsApp pe care îl găsiți în descriere și pe care vă invit să intrați dacă vreți să vorbiți cu mine și cu alți membri ai comunității. I-am invitat să vadă mașina live. I-am invitat fix aici, în această parcare, și le-am spus: luați, uitați-vă la ea, disecați-o pe toate părțile și spuneți-mi la final ce vă place, ce nu vă place, cum vi se pare mașina. Și oamenii au răspuns. Am fost sub 10 persoane aici. Mulți dintre ei nu au vrut să apară pe cameră. Știu, e un adevărat bau-bau această cameră, dar să știți că eram între noi ca prieteni. În sfârșit, 2 dintre ei au acceptat să-mi spună părerea lor sinceră despre mașină. 2 oameni
foarte interesanți din punctul meu de vedere. Unul dintre ei, posesor de Duster generația anterioară, care chiar compară cele două mașini și știe foarte bine ce înseamnă Dusterul. Celălalt, posesor de mașină de 100.000 de euro, foarte, foarte scumpă, cu totul alt profil. Haideți să vedem ce au avut de zis. Bun, primul om care s-a hotărât să-și ia inima din și să ne spună părerea sinceră despre mașina din spate este... Cristian Emac mă numesc. Gabi, în primul rând mulțumim tare mult că ne-ai oferit oportunitatea de a vedea Duster-ul 3 în carne și oase. Chiar îmi doream să-l ating, să-l simt, să-l văd. Cum ți se pare? Mașina arată bestial. Din punct de vedere al designului este de nota 20-30, nu știu, o scară foarte mare. E desenată foarte mișto, are niște linii superbe, îmi place enorm, atât exterior cât și interior. Mașina chiar e o schimbare majoră și cred că o să aibă mare succes pe piața noastră și piața din afară. Te-am pus eu să spui asta? Nu, absolut deloc. Okay. E părerea mea, sunt posesor de Duster și chiar îmi doream să văd de aproape ce s-a îmbunătățit la modelul nou. Ca posesor de Duster, mai ales că tu ai versiunea fix dinaintea lui asta acasă. Da. Care sunt 3 lucruri care îți plac mai mult la asta și 3 lucruri care îți plac mai puțin? Volanul îmi place cel mai mult, bordul și poziționarea tabletei la nivelul ochilor și orientată către șofer. Toată consola de bord practic îmi place, poziția la volan. Îmi place linia caroseriei, dar și linia geamurilor privită din exterior. E ca o lacrimă așa care se scurge, care alunecă și îmi place tare mult. Cu toate că, dintr-un anumit punct de vedere, geamurile îmi par un pic mai mici, adică cumva au redus din vizibilitate, dar cu toate astea ca aspect dă foarte bine. Ok. Și nu mai știu ce am rămas, să zic un lucru care nu-mi place. Sau mai multe dacă un lucru care nu-mi place, cel puțin mie, roțile mari pe 18. Ok, de ce? Arată bine, adică arată bine, ok, dar nu știu, dacă ar fi cum simt eu mașina, să o folosesc cu preponderență în teren, roțile astea mari nu prea te ajută. Aș preferat niște roți, nu știu, undeva la 16 ca să am un cauciuc cu un balon mai mare, să poată să absorbă mai bine șocurile și toate diferențele din teren. Gropi și obstacole și așa mai departe. Partea bună este că astea pe 18 sunt opționale, pe Extreme ai standard 17 și pe versiunile mai puțin dotate 16, deci ești perfect. Ok, am văzut că le-au omologat, strecute acum în cartea mașinii și ăsta e iarăși un lucru foarte bun. Bun, ca încheiere, da. O concluzie așa, noul Duster va fi un produs de succes, va vinde foarte bine, va fi mediu ca vânzări și popularitate sau nu va fi deloc, având în vedere toate schimbările, creșterea de preț și așa mai departe? Din punctul meu de vedere, eu cred că în ceea ce privește vânzările chiar nu o să fie afectate. Ba din contră, cred că o să crească puțin vânzările, pentru că fiind un produs nou, un element nou, toată lumea e curioasă să-l vadă și să pună mâna pe el, să-l testeze și eu zic că vânzările nu vor avea de suferit, ba din contră o să se simtă o ușoară creștere. Cea a doua persoană care a fost de acord să-mi dea un interviu este Răzvan aici de față. Spune-ne, Răzvan, cum ți se pare noul Duster la exterior mai întâi? Chiar mega interesant. Pentru o mașină din clasa asta chiar mi se pare mult peste pragul decenței, ținând cont de competitori. Nu vorbim aici de comparații cu mașini mult mai scumpe, ci strict din gama asta arată foarte bine. Bineînțeles, mașina trebuie comparată cu segmentul în care operează, da. Da, chiar super ok. Am înțeles. Și la interior cum ți se pare? Eu am chestia asta, să fie spațioasă ca să-și încap și chiar e, adică... Nu te așteptai să încapi așa de bine? Nu, chiar scaunul se lasă jos, multe reglaje, adică mi se pare că a devenit Duster o mașină mainstream, nu mai mi se pare... Adică nu prea mai văzut feeling-ul ăla de cheap, de ieftin, chiar mi se pare o mașină corectă, mega, mega ok, nu... S-a dus mult, dacă ne uităm, nu știu, la prima generație de Logan sau Duster, când chiar se vedea din multe direcții că este o mașină care a fost proiectată să fie low cost, asta deja nu-ți mai dă feeling-ul ăsta, chiar dacă are prețul care îl are. Am înțeles. Dacă ar fi să-mi spui 3 lucruri care îți plac de la mașina asta, care ar fi? Designul exterior e chiar mega ok.
tehnologia mi se pare mega, mega decentă. Partea de infotainment, de ecran, Da, instrumentar și de vot. partea de spațiu interior, care este pe sistemul dacă încap eu, e mega ok, n-are cum să nu fie bine. Și câteva lucruri care nu-ți plac? Nu știu, că n-am mers cu ea la o mașină de genul ăsta, lucrurile negative le vezi după ce o exploatezi și asta vezi pe unde s-au tăiat costurile. Pentru că așa se face marketingul și așa sunt proiectate ca la prima vedere să pară totul în regulă, dar cu cât scazi prețul la o mașină asta, începi să realizezi în timp neajunsurile. Probabil, ținând cont de ce mașină are asta, partea de motorizare, 3 cilindri, e, să zicem, strictul necesar. E o mașină ok, îți faci treaba cu ea, dar dacă vrei mai mult, nu e mașina care se potrivească. Și iarăși depinde, vorbim de rezistența în timp, pentru că la prima vedere, dacă o pui lângă chiar și niște mașini de aceeași clasă mai scumpe, nu mult mai scumpe, nu din gama premium, dar mai scumpe, pare să fie acolo. Probabil chestiile care o să o tragă cât de cât în jos o să se vadă în timp, nu neapărat la prima vedere. Am înțeles. Per total, la 26.000 de euro, ți se pare o afacere bună? Da, cu siguranță, că nu mai e altceva. Adică m-am mai uitat întâmplător și la competitorii care, să zicem, sunt înspre 30.000 sau puțin peste 30.000 de euro și sunt acolo mașini care nu mi se par cu nimic mai speciale decât Duster, așa că o să se vândă, cum se vânde și acum. Adică clienții se pare că au decis că e o afacere bună. Am înțeles. Mulțumesc mult, Răzvan. Mulțumesc. Înainte să mergem mai departe, am o mare rugăminte la voi. O să vă rog să dați subscribe dacă n-ați făcut deja chestia asta. Dacă ați găsit vreodată măcar un pic de informație utilă pe videourile mele, o să vă rog să mă ajutați cu un subscribe, pe lângă faptul că mă ajutați foarte mult urmărind aceste clipuri până la final, dându-mi un like, un comentariu. O să vă rog să dați un subscribe, pentru că statisticile arată că peste 70% din cei care se uită la clipurile mele nu sunt abonați la canal și e păcat să nu faceți chestia asta, pentru că aveți mai multe avantaje, pe lângă faptul că sunteți ținuți la curent cu toate lucrurile pe care le postez, mai ales dacă apăsați și pe clopoțel. Aveți ocazia, dacă vreți, să susțineți un mic producător de conținut. În acest sens, mai am un anunț de făcut. Probabil ați observat în ultimele clipuri de aici, de pe canal, faptul că eu port șepci. Întotdeauna, în clipurile mele, în ultimii ani, am avut șapcă pe cap. Dar în ultimul timp am început să port un profil diferit de șapcă. Probabil ați observat, da? Și cei mai ageri dintre voi ați observat că acesta este sigla canalului meu. Da, am început să fac merch pentru voi. Am început să fac o serie de șepci custom cu sigla canalului pe care le puteți achiziționa. Eu port șepci de atâta timp și știu ce înseamnă o șapcă de calitate. Sunt șepci de calitate făcute cum trebuie. Momentan avem doar un singur model disponibil, cel pe care îl vedeți și pe capul meu. Este o șapcă tip trucker cu plasă la spate, care e foarte bună pentru sezonul cald pe care îl traversăm acum. Materialul folosit la brodaj este foarte bun și atenție, asta este diferența principală față de alte tipuri de merch. Nu m-am zgârcit la calitate și nu o să fac asta niciodată. Nu avem șepci cu imprimeuri, cu abțipilduri, chestii care să dispară în timp. Vorbim de șepci brodate, dar asta nu o să dispară niciodată de pe șapcă, nu o să se decoloreze și așa mai departe. Am ales această soluție, chiar dacă este mai scumpă, pentru a oferi un produs de calitate. Și dacă vreți să achiziționați o astfel de șapcă, vă aștept pe grupul de WhatsApp, îmi scrieți. Dacă sunteți din București sau Ilfov, vă livrez eu personal, putem să facem și o poză, stăm de vorbă ce vreți voi. Dacă sunteți din țară, vedem cum facem să vă trimit prin curierat și discutăm mai multe detalii, intrând pe grupul de WhatsApp. Pe lângă faptul că susțineți un mic creator de conținut cu achiziția voastră, veți avea și să faceți parte din comunitatea cu și despre mașini. Să spunem că vă întâlniți în oraș cu cineva care poartă o șapcă la fel ca voi, o să aveți imediat un subiect în comun de discuție. Puteți să discutați despre mașini fără nicio problemă, puteți să mă bârfiți pe mine, puteți să faceți multe chestii. Hai să revenim la mașină. Așa cum ați observat, părerile despre mașina asta, în momentul în care o vezi personal, în realitate, sunt cam aceleași. Deși nu toată lumea care a participat la experimentul meu a fost de acord să vorbească pe cameră, concluziile au fost cam aceleași. Este o mașină care, din punctul meu de vedere, se va vinde foarte bine, pentru că oferă o gamă de caracteristici
la un anumit preț care sunt aproape imposibil de bătut. Acum știu, o să fie multă lume în comentarii care o să spună, domne, că de 26.000 de euro ții, nu știu ce și închipuie ei că și au. Rivalii cei mai apropiate ai acestei mașini sunt Tivoli de la SsangYong, Suzuki Vitara și SX4 S-Cross, MG ZS, Peugeot 2008, aș zice eu. Comparativ cu toate celelalte mașini din această listă, eu sunt pregătit să pun bani jos că niciuna dintre ele nu va avea aceeași capacitate în off-road precum Duster-ul. Ăsta este principalul punct de atracție al acestei mașini, dacă vreți. Faptul că e foarte, foarte capabilă în off-road, așa cum v-am arătat în clipul anterior. Și de data asta am fost cu ea undeva într-o albie de râu și am testat-o și n-am avut nici cea mai mică emoție pe partea asta. Mi se pare că se descurcă excelent, în primul rând pentru că a fost gândită în acest sens. Are cea mai bună gardă la sol din segment, 21,7 cm pe versiunea asta, are cele mai bune unghiuri de atac, degajare și de breakover. Deci, doar din acest motiv, din prima, Duster are avantaj. Apoi mai avem și un sistem 4x4 foarte interesant, care acum este controlat foarte mult electronic. Avem moduri de condus, avem un comutator la interior care îți oferă foarte multe variante pe partea de moduri de condus, adică poți inclusiv să blochezi distribuirea resurselor 50-50 pe cele două punți electronic. Credeți-mă când vă spun că mașina se descurcă excelent în toate aceste condiții. Și ăsta este principalul său punct de atracție. Al doilea punct de atracție este designul din punctul meu de vedere. Cred că, cu excepția lui 2008, care e și aia o mașină destul de arătoasă, mașina asta arată cel mai bine din segment. Și nu pot să vă descriu sau să vă spun, pentru că n-am numărat, câtă lume a făcut poze mașinii acesteia în trafic, la semafor, câtă lume mi-a arătat thumbs up. Sigur, acest efect se va duce, se va dilua pe măsură ce vor apărea din ce în ce mai multe mașini în trafic. Momentan, nu știu dacă sunt 10 Duster-e înmatriculate pe drumurile din București și atunci normal când vezi unul în trafic, pentru că și arată cum arată, o să-ți atragă foarte mult atenția și mai ales șoferii de Duster erau, wow, ce tare, stai să facem o poză. Am fost oprit în parcări. Lumea m-a rugat, băi, poți să deschizi mașina, să văd, nu știu ce. Oriunde am parcat, veneau oamenii și se învârteau în jur ei. Zici că e un adevărat Cybertruck de România. Atât de multă atenție atrage, deocamdată, repet, pentru că mașinile sunt foarte rare în momentul ăsta pe străzile din România și e normal să atragă atât de multă atenție. Nu o să mai disec exteriorul pentru că vi l-am prezentat deja de foarte multe ori. Atenție, roțile pe 18 diamantate pe care le vedeți aici sau Diamond Cut sunt opționale, nu vin în standard chiar și pe nivelul acesta de echipare extrem. Îmi plac mult aceste apărători din jurul aripilor, îmi place mult acest detaliu de aici, din plastic reciclat. Îmi place faptul că bara față și bara spate au elemente vopsite prin injecție, adică dacă le lovești nu se duce vopseaua de pe ele, nu trebuie să le revopsești. Deci îmi plac foarte, foarte multe lucruri la mașina asta. Hai să aruncăm o privire și la interior repede și apoi să vorbim despre cum se conduce această bestie. Haideți să începem cu portbagajul, unde am observat o chestie foarte interesantă. Pe lângă punctele de ancorare U-clip, despre care v-am mai vorbit, practic poți să-ți cumperi o serie de accesorii de la Dacia pe care le atașezi aici, cum ar fi o lanternă, chestii socoteli, foarte, foarte mișto sistemul făcut. Pe lângă asta, apropo, și avem și aici o prindere U-clip. Pe lângă asta am observat o chestie pe care nu mai vezi în industrie în ziua de azi, respectiv faptul că avem o roată de rezervă full aici sub podeaua portbagajului. Asta va lua un pic din spațiul util. Aici avem 354 de litri, e cea mai mică dimensiune, dar există variante care nu au o roată de rezervă sub podea și au până la 420 de litri, dacă mi-aduc eu bine. Posibil să greșesc, vă rog să mă corectați în comentarii. Mânerul acesta iarăși îmi place foarte mult cum l-au integrat aici și ajungem în spate. Nu o să mai petrecem foarte mult timp să trecem în detaliu peste acest interior, pentru că vi l-am mai prezentat. Plasticul, într-adevăr, este foarte, foarte dur, dar Dacia întotdeauna, și am apreciat chestia asta la ei, întotdeauna au spus că oferă strictul necesar și asta fac. Geamuri electrice pe spate, inclusiv difuzoare în ușile din spate pe sistemele audio de top. Și aici avem tapizeria TEP Microcloud, despre care v-am mai vorbit, am văzut-o și pe Jogger. Este acea tapizerie care este impermeabilă și foarte, foarte durabilă și ușor de curățat.
Teoretic, la pizzeria asta au fost spălat și cu jetul de apă de la spălătorie și n-ar trebui să aibă nimic, ceea ce iarăși mi se pare impresionant. Preșurile cu aceste designuri inspirate de topografie foarte drăguțe și aici un spațiu de depozitare, iarăși prindere pentru U-clip și aici jos două porturi de încărcare USB Type-C. Probabil veți fi curios și de spațiu. Ne mai uităm o dată. Scaunul e reglat în poziția mea confortabilă la condus, 1,84, da? Mai am 2-3 cm la picioare și cam așa e spațiul la cap. 1,84, da? Niciun fel de problemă. Am cărat 5 adulți în mașina asta cu 2 zile și n-a fost niciun fel de problemă. Zic bine, nu vă gândiți că am mers până la mare și înapoi. A fost o călătorie scurtă până la șaurmerie, să ne facem un pic mai grași. Dar au încăput, da? Și în funcție de dimensiuni s-ar putea să ai loc pentru 5 adulți ceva mai slim sau 4 mai pufoși ca mine, așa. Și așa arată mașina în partea din față, iarăși vă spun, v-am mai arătat-o, nu e nimic nou dacă v-ați uitat și la celelalte clipuri. Mie unul personal îmi place extrem de mult acest design, dar vreau să vă arăt câteva chestii pe care le-am observat îndeaproape. Înainte să intrăm în mașină, trebuie să vorbim despre aceste bare longitudinale de pe mașină care sunt modulare. Practic desfaci acest capac de aici, da? Ai un imbus cu care desfaci șuruburile de aici și poți să le pui invers pentru a-ți pune un portbagaj suplimentar pe plafon. O idee foarte bună pe care iarăși am văzut-o pentru prima oară pe Jogger. Am ajuns și la interior, îmi place designul, da, cu această formă de Y aici. Plasticul iarăși nu este de o calitate extraordinară, dar își face treaba. Ideea este să fie durabil. Aici avem o cotieră moale, dar atenție, asta se găsește doar pe nivelurile de echipare de top, altfel ai o cotieră tare și în față, cum ai și în spate. Trecem la scaune, iarăși făcute din același material, impermeabil, foarte rezistent. O chestie pe care am observat-o ieri la un drum mai lung cu mașina este că te cam încingi pe scaunele astea. Eu am transpirat destul de mult ieri când am condus mașina. Nu știu dacă e neapărat universal valabil, adică dacă toată lumea se va simți la fel. Mergeți și testați. Eu că m-am cam încis în acest material, cred că nu l-aș lua dacă ar fi să-mi configurez mașina pentru mine. Volanul iarăși mi se pare extraordinar. Chiar discutam ieri cu membrii comunității care au venit să vadă mașina în persoană că seamănă foarte mult cu cel de iX, pentru că e drept în partea de sus și partea de jos. Materialul de piele este foarte bun, da? Este o piele de calitate bună. Aici avem butoane pentru cruise control, butoane pentru sistemul multimedia și sistemul, instrumentarul de bord. Aici avem butoane pentru diferite funcții ale mașinii. Ăsta este butonul cel mai important, pentru că începând de anul acesta toate mașinile vândute în Europa trebuie să aibă un sistem de avertizare la depășirea limitei de viteză și de aici poți să îl oprești. Îți configurezi un mod de condus personal, apeși pe el, îl activezi și dispare limita de viteză. Avertizarea. Și aici avem un instrumentar de bord digital. Haideți să și pornim mașina. Un instrumentar de bord digital cu o grafică complet nouă. Am mai văzut așa ceva pe Jogger, de exemplu, pe modelul hibrid, full hybrid, e-tech, dar aici avem cu totul altă grafică. Mi se pare că arată foarte bine și poți să schimbi informațiile afișate. Aici ai o versiune mai slim, așa să spunem, cu mai puține informații. Aici îți arată cum funcționează asistenții la rulare și distanța față de mașina din față și aici ai și un turometru și un indicator. Observați între 1500 și 2500 de rotații pe minut, unde teoretic ar trebui să schimbi ca să conduci eco. Aici avem iarăși un punct de ancorare pentru U-clip, adică pentru acest suport de telefon pe care pur și simplu îl pui aici. Și gata. Așa arată ecranul sistemului multimedia, complet reinventat. Mi se pare că funcționează impecabil, arată foarte bine. Poți să-ți faci și conturi de utilizator cu setări proprii, cum am văzut pe mașini mult mai scumpe, pe care să-ți faci propriile setări. Da, avem meniu pentru muzică, telefon, aplicații și mașină, da? Camera la 360 de grade pe Dacia Duster. Calitatea camerei putea fi mai bună, dar e ok, am văzut mai rău pe alte mașini. Aici ai un indicator pentru atunci când mergi în off-road, îți arată inclinare, față, spate, stânga, dreapta, precum și cum este distribuită puterea. Și aici jos, cum vă spuneam, avem un selector pentru moduri de condus, inclusiv un mod care îți permite să blochezi distribuția puterii peste cele două puncte la 50-50. Când activezi acest mod, aici în bord un indicator pe care scrie 4-wheel drive lock
Da? Și dacă ne-am pune în mișcare, am vedea că aici distribuția este blocată la 50-50 atunci când mergi cu mașina. Deci foarte tare. Încă o chestie, poți să folosești camera din față a mașinii atunci când ești în off-road să vezi ce este în fața ta și de aici poți să reglezi funcțiile de asistență la rulare active. Foarte, foarte tare. Îmi place și cum scrie Duster aici. Îmi place faptul că bordul este destul de ridicat și de drept, ceea ce îți dă impresia că ești într-o mașină foarte rugged, așa, foarte serioasă. Îmi place că avem butoane fizice pentru sistemul de climatizare aici, pentru încuiat ușa și pentru descuiat și pentru avarii. Îmi place că avem plită de încărcare wireless aici, două porturi USB Type-C și încă unul încărcător de 12V. Spațiu aici pentru telefon, aș zice eu, dar îți trebuie ceva un pic mai de rem pentru că telefonul meu alunecă din acest spațiu și, bineînțeles, schimbătorul de viteze de la cutia manuală. Avem și cotieră destul de generoasă, spații de depozitare, deci cam tot ce îți trebuie în acest moment pe o mașină modernă. Haideți la început să recapitulăm ce motorizări sunt disponibile pe acest Duster 3. Gama începe cu motorul de 1 litru, turbo, benzină, 3 cilindri cu GPL. Acela este motorul oferit pe cea mai accesibilă versiune a acestei mașini, respectiv cea de 18.800 de euro. Apoi urcăm la 130 de cai grație propulsorului de 1,2 litri în 3 cilindri mild hybrid pe care îl avem și noi aici pe această mașină. Și regele este motorizarea e-Tech, respectiv 1.6 full hybrid cu două motoare electrice și transmisie automată multimodală. Acela are 140 de cai putere. Acum mi-e foarte greu să încerc să stabilesc care va fi cea mai populară opțiune. Cu siguranță dacă v-aș întreba pe voi ar fi în continuare dieselul, dar dieselul nu mai face parte din oferta celor de la Dacia. Motivul este absolutamente evident, ține de restricțiile legate de Euro 7 care se apropie, iar cei de la Dacia trebuiau să facă mașina asta astfel încât să fie compatibilă și cu Euro 7, pentru că va fi la vânzare pentru cel puțin 7 ani de acum încolo. Și nu puteau să investească în acel motor de 1.5, să-l facă curat, pentru că ar fi costat destul de mult. Și oricum, dieselul nu o să-l mai vedeți pe foarte multe modele, inclusiv la Renault și așa mai departe. Cred că dacă aveți costurile cu combustibilul cel mai puternic, pe locul 1 în topul priorităților, cred că versiunea GPL s-ar putea să fie pentru voi, sau versiunea full hybrid. Versiunea full hybrid încă nu am testat-o în București, urmează să o luăm și pe aceea la test. Presimțirea mea este că va consuma cam cât Arcana în versiune e-hybrid sau cât Joggerul, nu e mare diferență între ele, adică vei avea un consum de aproximativ 5 în București, ceea ce iarăși mi se pare foarte, foarte ok, dar în același timp pe GPL, având în vedere că GPL-ul în general e cam la jumătate de preț față de benzină, poți să consumi undeva la 10 și să ai cam aceleași costuri de exploatare. Iar dacă ți-e frică de cutia multimodală, deși nu văd de ce ți-ar fi frică, dar am văzut unii oameni care propagă cu foarte multă ardoare niște mituri false pe internet, cum că ar fi o problemă cu acele cutii, poate că te interesează GPL-ul. Cred că un consum de 10 pe Duster în București pe GPL e de obținut, ceea ce e un echivalent de 5 pe benzină pe versiunea hibridă. Avantajul versiunii hibride este că are și cutie automată și este singura oferită cu cutie automată. Noi aici avem motorul de 1.2 mild hybrid și rețineți o diferență mare între mild hybrid și full hybrid. Modelul full hybrid poate merge electric, literalmente, se poate deplasa folosind doar motorul electric și economisește foarte mult combustibil în acest fel, în timp ce motoarele și mașinile mild hybrid au doar un mic demaror alternator de cele mai multe ori pe steroizi, care ajută în anumite puncte esențiale, dar nu economisește extrem de multă benzină per total, ce ajută să mai reducă un pic din noxe și să mai economisești din combustibil. De exemplu, acum suntem la semafor cu motorul termic oprit. Bine, a pornit în momentul ăsta. Dar de foarte multe ori vei fi cu motorul termic oprit, pentru că bateria de 48 de volți care este aici sub scaunul pasagerului va fi destul de mult încărcată pentru a susține funcțiile auxiliare ale mașinii, cum ar fi aerul condiționat și alți consumatori. Cam asta este rolul unui setup mild hybrid, plus un mic boost de putere aici colo.
Personal, motorul ăsta mi se pare unul dintre cele mai reușite de 1-2 în 3 cilindri pe care le-am condus. Este unul dintre cele mai reușite motoare în 3 cilindri pe care le-am condus. Și am condus câteva pentru că sunt foarte, foarte des întâlnite în industrie în acest moment pe toate mașinile, mai ales în segmentul ăsta subcompact, dar le găsești și pe segmentul compact de multe ori. Sunt atât de întâlnite pentru că reușesc să consume mai puțin, să aibă noxe mai mici per total în probele WLTP care omologhează practic mașina și îi permit să circule, să fie aprobată pentru vânzare în Europa. De ce îmi place mult motorul ăsta? E bine echilibrat pentru un motor în 3 cilindri, e bine echilibrat și se simte destul de puternic pentru majoritatea situațiilor în care am condus-o. Știu că o să sune ca publicitate, dar gândiți-vă în felul următor. Acum 20 de ani, pe Volkswagen Passat sau pe Golf sau pe multe mașini din grupul VAG, motorul de 1.9 diesel era considerat bestie, rachetă, care în multe cazuri avea 90 de cai, în mai puține cazuri avea 100 și în foarte puține cazuri avea 130. 130 de cai erau considerați de ajuns atunci. Și Passatul, de exemplu, B5 e mai greu decât mașina asta. De ce nu sunt de ajuns și pe un Duster? Eu aș zice să nu mai judecați mașinile înainte să le conduceți. Mergeți cu mașina asta, reveniți și spuneți-mi mie că nu are destulă putere. Bine, nu comparăm mașina asta cu rachete pe roți. Nu comparăm mașina asta cu mașini mult mai scumpe. O comparăm cu segmentul în care operează și raportăm viteza pe care o are și modul în care se mișcă la niște nevoi realiste, decente ale oamenilor. Dacă o să compari mașina asta cu un M3, normal că o să-ți dea cu virgulă. Dacă o să o compari cu un motor de 2 litri chiar, sau cu un motor de 3 litri, normal că îți dă cu virgulă, pentru că nu asta este ideea. Ideea e să compari cu segmentul în care joacă și mașinile cu care rivalizează. Și vă spun eu că Dusterul ăsta se simte mai fâșneț decât un Torres. Dusterul ăsta se simte mai fâșneț decât multe mașini. Și se simte cum este ajutat de acest setup mild hybrid la accelerări puternice din scurt. Nu trebuie să aștepți foarte mult să ajungă în gama optimă de cuplu. Este foarte fâșneț de pe loc și chiar și la viteze mari se descurcă bine. Până pe la 130 de km/h, din punctul meu de vedere, nu o să ai probleme, pentru că și mașina e destul de ușoară, are undeva la un pic peste 1400 de kg, se descurcă excelent din punctul meu de vedere. Ce nu îmi place este partea de ambreiaj, pentru că unele metehne s-au păstrat. V-am spus asta și la alte mașini Dacia pe care le-am condus și Renault pe care le-am condus cu cutie de viteze manuală. Nu simți foarte bine când cuplează ambreiajul. Este foarte ușor ambreiajul, probabil pentru că, nu știu, așa a fost făcut să fie cât mai ușor de condus mașina în trafic greu, dar este atât de ușor ambreiajul încât nu simți când cuplează. Și de foarte multe ori nu am schimbat cum trebuie treptele. Abia azi, mașina am probat-o vineri, eu filmez duminică, abia azi am început să mă mai obișnuiesc cu ea și cu modul în care cuplează. Asta este prima critică. A doua critică, în continuare, timoneria consider că putea să fie mai precisă. Ea e foarte, foarte ușoară, dar mi-aș plăcut ca treptele să fie un pic mai scurte, da? Treptele, mă rog, distanța dintre trepte să fie mai scurte, să fie mai scurtă. Treptele sunt etajate foarte interesant. Cei de la Dacia mi-au spus că prima treaptă de la cutia aceasta manuală în 6 rapoarte pe versiunea 4x4 este la fel ca cea de pe Dusterul diesel cu 4x4, pe care foarte multă lume îl plânge acum. Tocmai din cauza că s-a dorit să se ofere mașinii posibilitatea de a face off-roading, dacă ai nevoie să mergi pe drumuri accidentate, cât mai capabil, să fie cât mai capabil în astfel de condiții. Dar din s-a spus că există diferențe între cutia de 4x4 și cutia de 4x2. Mi se pare foarte interesantă chestia asta. Deci, prima treaptă va fi foarte scurtă și va trebui să schimbi repede în treapta 2. Din fericire, motorul e foarte docil, are cuplu de jos și atunci nu o să ai foarte multe probleme, să zicem că vibrează mașina ciudat sau nu. Și vă ziceam că motorul mi se pare foarte bine echilibrat pentru un 3 cilindri, mi se pare super ok. Deci, din punctul meu de vedere, are notă de trecere pe partea asta de motorizare mașina. Mi-ar fi plăcut ca ambreiajul să aibă un pic mai mult feedback. Pedala de frână e foarte bine modulată, nu este prea sensibilă și nici nu trebuie să apeși prea mult pe ea, este fix cum trebuie. Iar rafinamentul mașinii per total este mult mai bun decât
cel al generației trecute. Despre asta v-am mai spus deja la experiența din Spania. Trecerea pe platforma CMFB a fost extrem de importantă și se simte mult mai bine rafinat, mult mai bine izolată fonic, mai rafinată mașina, se simte mai închegată per total, mi se pare excelentă. Dar veți fi foarte curioși de consum pentru această versiune, pentru că vor fi unii dintre voi care veți dori să vă luați mașina cu 4x4. Consum în oraș am scos undeva la 10, în condiții de trafic foarte, foarte greu. Altfel, deci 10 le-aș zice eu că e un maximum pentru mașina asta, pentru că l-am obținut în condiții de vineri după amiază foarte, foarte aglomerat. Am mers cât am putut cu foarte multe pauze, deci chiar cred că e spre maximum pe care să scos cu mașina asta în oraș. Cred că în mod constant vei scoate undeva între 8 și 9 cu ea prin oraș, ceea ce mi se pare ok. Până la urmă vorbim de un oraș foarte aglomerat, vorbim de un motor de 1.2, e ok. În afara orașului PDN am scos sub 5, 4,9. Hai să rotunjim la 5 consum, ceea ce mi se pare țuț, mergând cu viteză legală pe drumuri naționale, adică 70 în localitate, 100 în afara localității, așa cum ar trebui să mergeți și voi. Iar pe autostradă la 130 consumul s-a stabilizat în jurul a 7,5 litri la 100 de kilometri. Acum, voi când o să vă cumpărați mașina asta, trebuie să vă gândiți foarte bine cum o veți folosi. Asta spun tuturor clienților mei, asta spun tuturor celor care mă întreabă ce mașină să-și cumpere, asta vă sfătuiesc întotdeauna. Gândiți-vă foarte, foarte bine la cum veți folosi mașina și abia apoi vă alegeți motorizare și configurație. Dacă aveți nevoie de off-road de 4x4, asta este singura versiune pe care poți să o iei oricum. Nu este o mașină făcută pentru a fi exploatată predominant în oraș, asta iarăși este foarte clar. Dacă vrei să-ți iei un Duster și să-l folosești foarte mult prin oraș, versiunea hibridă este cea pe care v-aș recomanda. O problemă la versiunea hibridă este că vine doar în nivel superior de echipare, deci de la 25.000 de euro, undeva pe acolo, versiunea hibridă. Dar cel puțin primești foarte mult echipament inclus de banii ăștia. Iar dacă vrei să-ți iei mașina asta pentru a o folosi la muncă foarte, foarte grea, în agricultură, în construcții și așa mai departe, versiunea pe GPL, cea mai cheală, cred eu că este cea pe care ar trebui să mergi. Undeva la 20.000 de euro, mai pui tu 2-3 opțiuni acolo și ai rezolvat problema. Asta este de altfel și marele avantaj al Dusterului. Este o mașină ieftină de întreținut, este o mașină foarte simplă, este o mașină pe care poți să o abuzezi și în dură. Da? De asta se și vinde și se folosește atât de mult în construcții, peste tot. Pentru că e o mașină cu un preț mic de achiziție, este o mașină cu un preț mic de exploatare și este o mașină durabilă. Da? De asta avem plasticul pe care îl avem pe mașina asta, de asta avem tapiseria asta care să reziste și așa mai departe. E clar că Dacia își cunoaște clienții, oferă strictul necesar, așa cum a spus întotdeauna, și oferă durabilitate. Asta este ceea ce oferă Dacia. Ei, și acum rămâne întrebarea de aur. Ți-ai cumpăra una? Pentru că am auzit foarte multe voci care spun că la 26.000 de euro este mult. Ei, ieri când am făcut întâlnirea cu membrii canalului, membrii comunității, nu cu membrii canalului, ei bine, ieri când am făcut întâlnirea cu membrii comunității cu și despre mașini, unul dintre ei, pe care l-ați văzut și mai devreme, unul dintre ei mi-a spus că el are un Duster generația precedentă, da? Și că și-a luat un nivel de echipare Journey Plus, deci nu chiar extrem, și a dat prețul de list a fost 25.000 de euro, cu câteva discounturi a luat-o cu 23.000 de euro. Și nu era versiunea de top, da? Eu asta vă întreb acum. Asta pe care o vedeți aici, mașina asta, este aproape 27.000 de euro. Este versiunea Extreme cu aproape toate opțiunile. Singurele care lipsesc sunt scaunele încălzite și care vin la pachet cu volanul încălzit. Apropo, poți să ții volan încălzit pe Dacia acum. Și 27.000 de euro. Și poate că veți spune că e mult, dar dacă e să te uiți la competiție, este fix acolo, poate chiar mai ieftină. Vă repet, concurența vine de la Suzuki SX4, vine de la Vitara, vine de la Tivoli, vine de la Peugeot 2008, doar așa ca să enumăr câteva. Peugeot 2008 este o alternativă foarte interesantă, pentru că și aia full e undeva la 32.000 de euro, tot cu motor de 1.2, tot în 3 cilindri. Dar avantajul pe care îl are Duster este
din punctul meu de vedere, faptul că nu are iCockpit, adică e mai ușor de condus și încap mai ușor la volan din punctul meu de vedere. Da? Nu trebuie să stau cu volanul aici în brațe. Capacitatea de off-road, dacă te interesează, și faptul că, nu știu, mi se pare o mașină care arată mai bine din punctul meu de vedere. Dar vreau să aud și punctul vostru de vedere, ca întotdeauna. Vreau să mi-l spuneți în comentarii, să-mi spuneți ce v-ați cumpărat voi din segmentul ăsta și de ce. Dacă Duster-ul are cu adevărat, va avea probleme în a se vinde în anii ce urmează, sau dacă va fi la fel de popular ca înainte. Și până data viitoare, vă urez să vă hrăniți pasiunile, să mă urmăriți în continuare și, bineînțeles, să nu uitați că puteți deveni membri ai canalului pentru beneficii exclusive. Până data viitoare, ceau!